minorității albaneze. Asociația Liga Albanezilor din România este o organizație non-profit și organizație de utilitate publică recunoscută de toate autoritățile române ca unica reprezentantă oficială a minorității albaneze din România. Ea are scopul de a reprezenta public și de a ocroti pe plan social, umanitar și cultural interesele etniei albaneze și de a-i păstra identitatea etnică, fiind susținută prin lege și financiar de către Guvernul României. Ansamblul artistic Serenada al Asociației Liga Albanezilor este format dintr-un grup vocal și o echipă de dansuri și a luat naștere în anul 2002. Grupul vocal a înregistrat până acum 10 albume muzicale bilingve. El are în repertoriu cântece albaneze și în special serenade populare orășenești din regiunea Corcea din Albania, de unde de-a lungul veacurilor au venit în România majoritatea albanezilor. Soliștii Carmen Bălășoiu, Manuela Mocanu, Ștefan Corbu și Gergi Mani interpretează serenadele corceare cu mult succes în ambele limbi. Inițiatorul și conducătorul ansamblului este deputatul minorităților albaneze, profesorul Oana Manolescu, autorul versiunii românești a serenadelor. Așadar, doamnelor și domnilor, în aplauzele dumneavoastră, grupul Serenada din partea minorității albaneze. M-am văzut pe el, l-am văzut pe el. Eu de mami, cine e aici? Bună ziua! Vin împreună! Hello? Hello? Așteaptă vacanța. Dădăceanii da sigă, părcar și micropolis, dai în baza testolis, gaze daie da șuris, dai în baza testolis, gaze daie da șuris. Bă, mă tonie zândără, se am diani rămân, se spivere noastră timp, poi am diară pășăpin. Se spivere noastră timp, poi am diară pășăpin. Dăduceanii tațită, părcar și micropolis, dai baza testolis, gaze daie da șuris, dai baza testolis, gaze daie da șuris. Bă, mă doamne zândără, se ia-mi de-ali yămân, se spivere noastră chin, poi am diară pășăpin. Se spivere noastră chin, poi am diară pășăpin. Iam-mi miră, siam-mi miră, hei, iam-mi miră, iam vorbesc în tine. Iam-mi miră, siam-mi miră, hei, iam-mi miră, iam vorbesc în tine. O, moj tičeri te porta, można ciosę szorota, se botara kana fest, daš moj doje česno fer. Se botara kana fest, daš moj doje česno fer.
În fața dumneavoastră este grupul Serenada din partea minorității albaneze din România. Grupul Serenada din partea minorității albaneze la ONG Fest 2015. Mulțumim! Parlamente! Mulțumim și noi pentru că ați fost alături de noi. Sper să ne vedem și la anul.